Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea, avem furtuna perfectă, da? Curajul de a păși în viață, numărul 44. Perioada agitată, văd eu, pentru unii dintre voi. Poate să fie și acel moment în care, într-o ceartă, da? Într-o furtună emoțională, ai curajul să faci ceva. E ca și cum ești pus într-o anumită situație limită și atunci acționezi. Ce mai văd aici este o persoană care are un curaj absolut fantastic să acționeze. Este un personaj care are un curaj absolut fantastic să accepte un anumit lucru. Dar numărul 44 mie, în acest context, mi inspiră faptul că e vorba de două hotărâri diferite sau este vorba și despre un moment în care ești hotărât la dublu în legătură cu o situație. La baza pachetului avem revelație, a repara corpul, mintea și spiritul. Mai avem detoxifiere. Deci poate e un moment de revelație, un moment în care, știu eu, vrei să ieși din această furtună, vrei să ieși din această situație care te agită. Avem așa, dragoni, protecție în viitor sau a proteja viitorul. Deci tu aici ai o protecție foarte mare pentru viitorul tău. Hai să vedem în continuare, da, pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, pentru că eu simt faptul că tu ești într-un moment în care ți se cere să ai curaj, să acționezi și ceea ce faci acum îți aduce o protecție în viitor. E ca și cum ești împins de la spate să ieși dintr-o furtună. Pentru tine avem un 6 de monede, dar la bază avem cavalerul de spade, 7 de spade, moartea, justiția și asul de spade. O legătură aici cu zodia balanță, zodia scorpion. Pentru unii simt aici, uite, un moment mai conflictual, legat de acte, legat de ideea de dreptate, legat de o colaborare, legat de o persoană importantă. Ce mai văd eu de asemenea cu acest cavaler de spade? E un moment în care te gândești să acționezi diferit. Da? Cavalerul ăsta de spade poate să însemne și o persoană mai impulsivă. Uite, cineva care parcă își strigă durerea. Cineva care strigă o durere aici legată de un sfârșit, legată de o transformare. Deci mi se accentuează acest mesaj cum că undeva ceva e într-un proces de transformare în viața ta. Fie profesia, fie viața personală, fie sănătatea, fie în general sufletul tău, stilul tău de viață. Și atunci acest cavaler de spade aici poate ajuta, da, la eliberarea acestei dureri. Pentru că 7 de spade înseamnă și durere. Bun, 6 de monede. Sau poate e vorba de a te elibera de un hoț. Da? 6 de monede pentru tine. Deci ești într-o perioadă în care fie faci cumpărături, aștepți cadouri, oferi bani. 6 de monede înseamnă și un echilibru din punct de vedere financiar, dar poate să însemne și un moment în care începi să vezi lucrurile diferit. Hai să vedem 6 de monede. Ce reprezintă? Să vedem. Avem excursie. Poate cineva care vrea să facă un drum către tine sau te gândești să faci un drum la magazin. Sau poate aștepți pe cineva să-ți vină în vizită. Uite, văd aici militarul, împăcarea, pensionarul. Deci cineva care, uite, rezolvă ceva legat de sfera financiară. Avem omul cu cheile, deci poate să însemne
Uite, un succes. Deci o soluție aici pe care o găsești din punct de vedere financiar. Un moment în care rezolvi ceva important pentru viața ta. Avem o femeie brunetă sau o femeie cu părul închis la culoare care te poate ajuta sau care îți poate da această veste bună. Bun. Pentru casa ta avem 8 de monede. Deci pentru casa ta văd aici un moment în care ești foarte stabil, ești foarte sigur pe tine. Pentru casa ta, ce mai văd eu aici este o perioadă în care lucrezi, da, de acasă sau o perioadă în care vrei să repari ceva în casă, vrei să construiești ceva. Sau ai niște activități cu membrii familiei, mai poate să fie. Hai să vedem ce e pentru tine. Avem speranță, așteptare și consultantul. Deci, poate e cineva care se gândește aici cum anume să acționeze. Cineva se gândește cum anume să repare, să lucreze. Dar pentru unii văd că parcă are legătură toată povestea aceasta cu un fel de renovare. Da? Și avem succes, bucurie. Deci în plan personal pentru casa ta totuși văd o bucurie, văd o rezolvare. În curând, 5 de bâte, în curând o discuție în contradictoriu. De asemenea, în curând văd aici și un moment în care intri în contact cu o persoană poate mai geloasă, mai ciudată. Tot în curând poate să însemne și faptul că poți să asiști aici la o luptă. Hai să vedem în curând. Avem surpriză, copil și o scrisoare. Deci în curând văd aici o reacție ciudată a unui copil, a unei persoane mai tinere. Da? Este vorba despre o persoană foarte sigură pe ea. Avem un bărbat brunet. Poate să însemne și cineva care reacționează într-un mod ciudat în curând. Și avem căsătorie. Da, pentru unii este vorba despre o discuție puțin contradictorie, legată de un contract sau legată de o înțelegere cu cineva. Pentru unii poate chiar are legătură cu ideea de căsătorie. Deci poate aveți o astfel de discuție cu cineva. Poate un copil sau o persoană mai tânără din viața voastră ar putea avea o astfel de problemă și vine și vă spune. Asta e în curând. Și văd aici un drum și absență. Deci cineva care evită, da, un drum. În viitor, 5 de monede. În viitor văd aici o conexiune foarte puternică, da, cu ideea de sănătate, abandon, de ce nu? Unii poate intrați în contact cu o persoană care are probleme fie de sănătate, fie probleme financiare. Mai văd aici de asemenea pentru unii că e bine să aveți o mai mare grijă de sănătatea voastră, da, în viitor, dar văd și pe cineva care pleacă, da, care abandonează ceva. Uite, avem discuții în contradictoriu. Persoană ciudată. Avem aici un blocaj. Cineva care, uite, poate avea niște probleme de sănătate în viitor. Și avem dragoste, dar pentru unii mă gândesc și la cineva care are probleme pe suflet. Problemă cu inima, da? O problemă cu sufletul. E ceva legat de ideea de singurătate, abandon. Ia uite, avem aici așa văduva și litigiile. Deci e o persoană aici care se luptă pentru ceva anume. Ce nu știi tu, magicianul, tu nu știi aici că cineva minte sau cineva manipulează. Este o persoană care își urmărește interesul în ascuns și își folosește toate resursele pe care le are la îndemână ca să acționeze. Apoi avem ce nu știi tu.
problemă de sănătate, o pierdere de bani. Parcă e cineva care își sacrifică sănătatea pentru niște bani sau pentru a nu pierde niște bani. Sau cineva care se folosește de o problemă pe care o are. Inconstanță. Deci e cineva aici în jurul tău care, știu, are probleme financiare. Poate e cineva care când are bani, când nu are bani, când e stabil, când nu e stabil. Și parcă, pe de altă parte, e cineva aici care are niște probleme, are niște frustrări persoana aceasta, da? Și văd aici că totuși față de tine se comportă diferit. Cumva îți dă niște vești dulci, niște vești frumoase. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce nu știi tu cu magicianul ăsta, deci personajul ăsta care își urmărește aici interesul, profită de niște situații în care se află. Ia uite, avem pierderea și gânditorul. Deci cineva se gândește foarte serios aici la o pierdere. Fie se gândește că te pierde, fie cineva se gândește să riște. Și avem aici așa, văduva și boala. Poate e cineva care are o problemă, da, prin jurul tău. E o problemă legată și de sănătate, dar și de ideea de încredere. Parcă e o problemă veche. Și avem așa, cununie, furie și inamicul. Deci poate e cineva care are niște probleme, așa cum spuneam, fie legate de o firmă, o instituție, ceva important. Pe neașteptate, 5 de cupe. Pe neașteptate, cineva aici are niște regrete. Poate să fie o persoană care are o problemă din punct de vedere emoțional sau putem să discutăm despre o persoană care își dorește să dea un pas în spate. Hai să vedem ce e cu 5-ul ăsta de cupe. Deci cuiva îi pare rău. Avem plăcere, divertisment, speranță. Deci cuiva îi pare rău, dar după un moment de plăcere, după un moment de distracție, după un moment de glume. Avem un cadou. Deci cineva regretă. Poate să fie și un sfârșit brusc, da? O eliberare bruscă care are loc. Uite, niște bârfe pe care le primești. Ia să vedem noi despre ce e vorba pe neașteptate. Văd o persoană supărată, deci e ca și cum cuiva îi pare rău după ceva. Vorbe de dragoste. Deci cineva aici să știi că îți dă niște vorbe de suflet. Cineva îți spune niște lucruri din inimă, cu părere de rău. Și au legătură cu ideea de încredere. Ce o să te mire? 2 de monede. Ce o să te mire? O persoană jucăușă, o persoană care știe foarte bine să te bine dispună, cineva care râde, glumește, care ți este alături. Ce o să te mire? Să vedem noi. Și avem așa, victorie, triumf, vizită și casă. Deci o bucurie, cineva care îți vine în vizită, cineva care vrea să se apropie de casa ta. Dar avem aici și o femeie colerică. Da? Poate să fie și o femeie agitată. Poate o persoană care ți întinde o capcană. Și uite, avem retragere și sfârșitul. Surpriza are legătură cu cineva care se retrage.
de undeva, cineva care pune punct, cineva se retrage dintr-un proiect, dintr-o prietenie. Hai să vedem ce o să te mire. Dragilor, o problemă foarte mare aici, legată de bani, legată de ideea de încredere. Poate să fie și un eveniment marcant aici, văd eu. Sau ceva legat de o sumă mai mare de bani. Mai vreau o carte. Ce o să te mire? Avem femeia și casa. Poate să fie o rezolvare care apare legată de o casă, o instituție, pentru că am zis că în casa ta mi-apare 8 ăsta de monede. Deci e ca și cum vrei să repari ceva în casă, lucrezi la ceva de acasă. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Tare ciudată situația asta. Ei, aici tarotul meu spune așa, uite, avem gelozie, o persoană vicleană și o pierdere, o pagubă. Deci e cineva aici care se consumă foarte mult. În legătură cu o pierdere, în legătură cu o închidere. Apoi avem așa, ești lăudat, onorat. Avem un bărbat, o ceartă, un conflict. Și aici, uite, parcă e ceva legat de noutăți la drum lung, tranziție, schimbare și intrigi între femei. Are legătură și cu o călătorie îndepărtată sau cu o schimbare pe termen lung. Na, avem și o invitație cu lacrimi. Deci poate e cineva care te invită undeva cu emoții, cu lacrimi sau cuiva îi pare rău în legătură cu o invitație pe care o primești. Și avem așa, noroc, conflict și surpriză. E ceva brusc aici care se întâmplă și care, cred eu, că are legătură, uite, ne întoarcem la cărțile care au ieșit, cu furtuna asta, cu complicația asta. Și ca o agitație foarte puternică. Vreau să vedem ce spune și oracolul ăsta. Clar, aici o agitație foarte puternică. Avem așa, distanță, călătorie, dorință și atracție. Șarpele avem, da? Și avem schimbare, puritate. Este cineva care își dorește foarte mult un anumit lucru și atunci este dispus sau dispusă să se schimbe. Și avem așa, soție, angajament. Inamic, gelozie, sarcină. Mai vreau o carte. Și toată povestea aceasta, văd eu, că are legătură cu fie o sumă de bani, fie e vorba de o instituție cu nume feminin, fie e vorba de o femeie importantă din casa ta, din familia ta, văd o persoană mai supărată aici și mai avem oportunități și casă. Întrebați ce o să te mire, uite, loialitate, prietenie, prietenia cuiva, loialitatea cuiva. Avem sarcină și teamă. Să avem așa, noroc, bani, alegere, indecizie și gelozie.
Aici vor fi niște discuții, să știți, care pleacă de la sfera financiară. Sunt vești bune, da? Sunt vești bune până la urmă, dar eu cred că are legătură și cu un risc, cumva. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Multe mesaje. În primul rând avem așa, un inel care are mai multe chei și avem așa mai multe opțiuni, decizii, ceva neconvențional, o noapte, da, o aventură de o noapte. Apoi avem caseta, da, ceva care se repetă, da, un eveniment care se repetă sau o situație care se tot repetă așa în mintea ta. Cineva care nu poate să uite un anumit lucru. Apoi avem creșterea, a depăși obstacole, a învăța, a crește, o fază nouă, a te pregăti pentru o întâlnire sau pentru uniune. Apoi avem așa că e bine să te concentrezi pe tine, e timpul să te vindeci. Avem niște umbre aici și apreciere de sine. Și apoi avem vorbă. O persoană interesată, cineva care vrea să discute mai multe, cineva care așteaptă niște mesaje, apeluri telefonice, e-mail-uri. Deci niște lucruri aici pe care le vei afla, sunt niște lucruri care ți se vor propune, dar eu așa cred că pentru unii are legătură cu o situație care se tot repetă. Uite, pentru că undeva cineva nu se simte suficient apreciat sau nu se simte suficient iubit, nu se simte bine. O oglindă aurie, cineva care e narcisist, cineva care este într-o relație cu el, da? Apoi avem sabia și trandafirul și avem așa claritate, adevăr, revelație, solidaritate, forță, onoare, protecție. Deci este și despre o hotărâre, să știți. Și apoi avem o mână de cărți, a-ți asuma o șansă, un risc, a fi strategic, a avea opțiuni, a nu arăta ceea ce ai în mână. Poate să fie aici vorba despre cineva care ține neapărat la o situație și nu vrea să dea drum. Dragilor, cam atât. Acestea au fost previziunile, dar pentru cei care ați rămas până la final, vreau să iau și un mesaj din acest oracol. Și avem așa, nu lăsa trecutul să te tragă înapoi, nodul sud. Deci e ceva karmic aici, ce trebuie închis. Ceva karmic ce a trebuit trăit sau ce trebuie trăit pentru unii dintre voi. Și avem așa, să arăți lumii cine ești tu cu adevărat, zodia Vărsător. O lună plină în Vărsător. Și să lucrezi cu fricile tale. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.